Veniți toți credincioșii să lăudăm pe slăvita pomenire a tuturor sfinților, în psalmi, în laude și în cântări duhovnicești, pe Botezătorul Mântuitorului, pe apostol, pe profeți și pe mucenici, pe ierarhi, pe învățători, pe cuvioși, pe pusnici, pe drepți și adunarea sfintelor femei de Dumnezeu iubitoare și cu cinste fericindu-i să strigăm cu un glas: Prea bunule Hristoase, Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile lor, dă pace bisericii tale, biruință iubitorilor de Hristos creștini asupra vrăjmașilor și sufletelor noastre